Autoritățile locale au păstrat și anul acesta tradiția de a-i premia pe copiii care au avut diferite momente artistice pe scena festivalului, dar și pe tinerii care au făcut cunoscut numele localității în cadrul unor competiții sportive naționale. Se poate face performanță și cu bani puțin, dar cu eforturi mari. L-am ajutat și noi, o să-l ajutăm în continuare. Felicitări, Darius! Și din partea noastră, de data asta, îți întrămânez o plachetă, da? Și cuplurile care au împlinit 50 de ani de la căsătorie au fost premiate și felicitate de autorități. Cel mai așteptat moment al festivalului a fost însă concursul gastronomic, la care au participat echipe formate din pescari și localnici. Aceștia au gătit borș și pește la grătar cu mămăliguță. Peste 500 de porții de mâncare au fost împărțite localnicilor. Asociația de pescarilor care se află în spatele nostru este o asociație foarte bine clădită, care a făcut o ciorbă foarte bună, mi-a plăcut foarte mult, dar este mai bună a noastră, făcută de noi, de bucătăresele noastre, care au gătit de la ora 7:30. Ce preparat ați pregătit astăzi? De pește cu mămăliguță, deci un borș de pește cu mămăliguță, cu legume proaspete, acum totul proaspăt, să fie pe placul tuturor. Cât a durat pregătirea preparatului? Aproximativ 3 ore. Am pus un pic de suflet și cred că a ieșit ceva bun. Dacă vreți să gustați. De unde veniți? Suntem Asociația Pescarilor. Da? Suntem din mai multe zone. Mihăiești, Galicia, Budești, Vâlcea. Mă numesc Ileana Nuță, sunt din comuna Budești, județul Vâlcea. Și unde sunt invitată, depun tot sufletul să fac ceva bun. Ce preparate ați gătit astăzi? Ciorbă de pește, mămăliguță și pește la grătar. Este greu să gătiți pentru așa cantități mari? Mine nu, nu. Niciodată nu mi-a fost greu la nimic. Am tăcut și am mers mai departe. Cât a durat prepararea? Cam din ora 8 și până la ora 12 am servit tot. Destul de bune, adică nu sunt eu cu peștele, dar sunt destul de bune. Care este preparatul dumneavoastră preferat? De data asta că mâncăm pește, pește. Pește. Bun, o inițiativă bună. Cum vi se par preparatele din pește de astăzi? Preparatul de pește foarte bun, am o mălighe neserată. Foarte bun, foarte bun. Foarte bun, e făcut natural, făcut la tuci, la foc și ne simțim foarte bine cu locuitorii din comuna Budești și din alte localități. Și a fost o zi foarte frumoasă, au fost foarte multe premieri făcute de domnul primar către toți copiii cu performanțe și la probe sportive. Premiați copiii, premiați familiile care au împlinit 50 de ani de căsătorie. A fost o zi foarte frumoasă și mă simt foarte bine. Ce puteți să ne spuneți despre preparatele de pește din această zi? Preparatele din pește au fost făcute cu mult dragoste pentru locuitorii comunei Budești și sperăm că și la anul viitor să facem aceleași preparate atât de bune ca anul acesta. Printre cei care au răspuns invitației de a participa la festival s-a numărat și senatorul PNL Vâlcea, Claudia Banu. Vă simțiți la festivalul peștelui? N-avem cum să nu ne simțim bine. Am răspuns cu plăcere invitației domnului primar. Nu cred că locuitorii comunei Budești nu s-au simțit bine pe parcursul acestui festival. Cred că domnul primar și-a propus deja să facă o tradiție din acest eveniment. Dorește să continue și în anii următori. Dorește să atragă și fonduri europene. Cunoaștem viziunea domnului primar, știm că este un bun administrator, excelează în investiții și proiecte și ne bucurăm că a găsit timp și pentru un festival pentru a le da locuitorilor comunei Budești un moment de relaxare, de bucurie, de revedere, de ce nu. Am asistat la premierea copiilor,
extrem de frumoși, extrem de talentați, foarte buni sportivi, cu performanțe demne de premiat. Și mi-a făcut plăcere să revăd și cuplurile de 50 de ani de căsnicie pe care domnul primar a dorit să le premieze. Un eveniment frumos, relaxant. Aș vrea să le urez locuitorilor Comunei Budești multă sănătate, mulți ani fericiți, să dea Dumnezeu ca toate lucrurile să fie bine, liniștite, pașnice, să nu avem parte de evenimente neplăcute și să ne putem bucura împreună în fiecare an de aceste momente. Prima ediție a Festivalului Peștelui de la Budești a fost organizată cu fonduri de la Uniunea Europeană prin Asociația Grupul Local de Pescuit Lotru Olt Mijlociu. Anul acesta, Consiliul Local Budești a suportat toate cheltuielile pentru organizarea festivalului, dar pentru ediția din 2023, autoritățile intenționează să acceseze din nou fonduri europene.